probleme mari în a găsi o cafea, pentru că suntem în ziua Sfântă Cuningan, Hari Raya Cuningan, o sărbătoare importantă de la început de an, la un număr de X zile de la Galungan, o altă sărbătoare pe care n-am prins-o, că eram în Ghiris și acum văd că toată lumea e îmbrăcată frumos și aproape toate magazinele sunt închise, să văd dacă reușesc să bea o cafea undeva. Hello. Am găsit aici la un magazin alimentar, aștept să-mi facă cafeaua, după care cred că o să ies pe stradă, să mă pun undeva pe trotuar și mai filmez un pic lumea care trece îmbrăcată de sărbătoare. Cuningan este ziua în care balinezii consideră că strămoșii se întorc în rai după ce au stat 10 zile de la Galungan încoace pe pământ. Kuning înseamnă galben și o parte din ofranda de astăzi reprezintă orez galben, cum ar fi ăla, e orez gătit, probabil amestecat cu curcuma și e galben. E agitație mare pe stradă, comparativ cu o zi normală la ora asta, dimineață. Lumea merge, vine de la templu, binecuvântează mașini, scutere. O să încerc să vă arăt dacă reușesc să văd scuteri cu ofrandă pusă pe el sau mașină. Stâlpii ăștia din bambus pe care îi vedeți în imagini pe o parte și pe cealaltă a drumului, în fața caselor, cu câte un mic altar, ăștia au fost instalați la Galungan acum 10 zile, au rămas de atunci acolo, unii au căzut, alții au fost reîmprospătați, s-ar putea în următoarele zile să îi ia tot. Oricum nu-i singura ocazie în care pun stâlpii din ăștia la drum, mai pun și cu ocazia altor sărbători. Am băut o cafea, mi-am luat o cafea la pachet. La pachet înseamnă la pungă, aici vă și arăt. Asta e cafeaua la pungă. O linguriță de zahăr, una de cafea, apă fierbinte, la pachet. O să torn când ajung acasă în cană. Am uitat să vă mai spun, lucrările astea la stâlpii care sunt puși aici, decorațiunile astea în frunze de bambu sau probabil și alți copaci, sunt foarte complexe, adică văzusem la doamna de la magazinul la care beau de obicei cafeaua înainte de masă, ea sculptează tot felul de farfurii de ofrande și decorațiuni și
accesorii din astea religioase, să zic așa, că e un cuvânt forțat, accesorii, sunt ofrande, în fine, și există tehnici diferite de a le sculpta. Vă dau un exemplu. Într-un fel se sculptează chestia asta, în alt fel asta, în alt fel asta. Aici frunzele astea arată altfel și se sculptează diferit. Asta e o chestie complexă. Fetele tinere nu prea mai știu așa de bine decât dacă stau pe acasă și învață să le sculpteze cu cuțitul, le taie, le adună mai multe la un loc pachetel, după care fac câte o tăietură, uneori le desfac și atunci iese un fel de aranjament rotund, semi-rotund sau în fine mai multe forme. Sunt zeci și sute cu semnificații diferite pentru balinezi. Aici e foarte complexă tradiția asta religioasă, împreună cu sculpturile, cu tot ce ține de obiceiuri. De câte ori ești să pui ofrande, ce pui în ofrande, ce semnificații are, ce simbolizează, cum trebuie să procedezi. E foarte complexe ritualuri. Ar putea fi interesant să rămânem în ziua asta de Cunningham, să mergem pe la temple și să vedem alte obiceiuri sau ceremonii balineze, dar avem astăzi alte planuri. Mergem înspre Amed cu o pauză sau două pe drum, așa că ne vedem pe drum. Am oprit pe drum spre Amed la Agus, cu care ne-am mai întâlnit când am mers spre Gili Air. Locuiește în apropiere de Padang Bai și am oprit acum să mă interesez un pic de prețuri la feribot spre Lombok din Padang Bai în Lembar. Dar asta e altă poveste, o să discutăm despre astea la momentul respectiv. Și m-a servit cu o cafea și acum ne uităm la colecția lui de pietre semi-prețioase. O grămadă de inele. Bole? Boleh. Dengan tangan ini. Boleh. Apa namanya? Pandan merah. Pandan merah. Batu Betawi, Jakarta. Asta e o piatră din Jakarta, dar imaginați-vă ce inel imens e ăsta. Bărbații poartă așa ceva aici, celor care le plac pietrele. Pandan nanas. Pandan nanas, Pandan nanas. Nu știu ce înseamnă pandan, dar celelalte cuvinte înseamnă, ăsta e pandan roșu, pandan mera, ăsta e pandan nanas, adică pandan kapas. ananas, pandan kapas, ăsta nu știu ce înseamnă, ia, pandan kapas. Juga dari Jakarta. Dari Jakarta. Tot din Jakarta. Dia batu ada sisiknya di dalam. Seperti itu, maka dikatakan pandan. Ini ada sisiknya di dalam. Kalau ada sisik seperti ini namanya pandan. Lihat seperti ada sisik kan? Nu știu dacă se vede, dar are ca niște norișori în interior. Eu întorc, sper să se vadă. Seperti muka manusia. Ini. Ya. Deci ăsta are, Kepala botak. arată ca o față de om aici, de asta îi se pare lui interesantă. Virus. Boleh? Boleh. Virus Mesir. Virus Mesir. Mesir. Ce înseamnă? Apa arti Mesir? Mesir Timur Tengah. Timur. Tempatnya, nama tempat. Java? Arab. Timur. Arab. Mesir. Mesir. Hai că acum mi-am amintit. Mesir îi Israel, parcă, virgulă, țara. Unik. Aha. Și asta e o piatră cu fața cuiva pe ea. Di Labuan, ini dia airnya tenang. E Mesir. Bisa begini. Ba, nu greșesc. Mesir înseamnă Egipt. Egipt, Mesir. Egipt. Din asta englez? Wah, Mesir. Mesir. Mesir, kotanya Kairo. Cairo. Egipt, da. Egipt. Ini buat best my friend, Mr. Raul. Asta mi-a dat mie inelul ăsta, ghiulul ăsta, ca să-i zic așa, care este pandan mera. Pandan merah. O să caut mai încolo să văd
denumirea ar fi în engleză, probabil că e ceva calcedonie, de fapt. Oricum, hai că încerc să filmez totuși să vedeți, poate totuși se văd reflexiile astea ca niște nori din mijloc. Unik, ada bukit juga di dalam. O să mi-l pun pe mână. Ya, sip. Sekarang seperti orang Indonesia. Ini apa itu? Mata dewa. Mata dewa. Okiu, cred că dewa arti apa? Dewa. Di atas seperti nama god. Di Iya, atas. iya. Ada dua nama dia, mata dewa dan pusar bumi. Pusat bumi. Pusat bumi. Pusar lingkaran bumi. Ok. Centrul pământului sau așa ceva ar mai fi un alt. Kalau ini dia combong. Kecubung, Combong. Chambong, Dia batu bolong. Alami. Alamia. Ini combong. Real. Are o gaură înăuntru. Chambong, dar nu știu ce înseamnă. Ia. Iya. Ini juga Oh, ini pandan. pandan. Pandan kapas. Kapas. Pandan Oke. kapas. Ini pandan merah. Dan ini pandan nanas. Pandan nanas. Pandan Ok. nanas. Foarte multe. Are pandan din astea. Pandan, cum îi zice. Și bolet. Boleh. Ya. Lihat yang lain. Yang gini. Itu kinyang. Kinyang. Untuk batu Indonesia juga. Asta e ochii de tigru, îi spune. Observați cum are reflexia. Sub forma unei linii care se mișcă în sus și în jos. De sigur au denumit și în românește, numai că nu le știu. Ada namanya batu ini semua di bahasa Semua. Romania, tapi saya belum kenalnya Oh, namanya di bahasa Romania. Yang ini itu obsidian bukan batu. Obsidian. bukan batu, Bukan batu. deci obsidian, bukan piatră. Ya. Yang ini Virus Sumatera itu. virus Sumatra. Virus sama Virus. seperti ini. Virus. Sama seperti ini. Deci nu virus, feros. Virus. Ăsta e din Sumatra și ăsta era yang ini dari Mesir juga, Mesir juga. din Egipt, tot din Egipt, ca și aia cu față de om. Are multe pietre. Când eram în Sumatra, eram obsedat, nu eram obsedat, dar mă opream și vorbeam foarte mult cu cei care vindeau piatră, bucată întreagă de piatră, le șlefuiau pe loc în funcție de ce doreai, îți făceau inel din ele, sau vânzători de inele, vânzători de pietre gata șlefuite, foarte multe varietăți și în general le place. Doar că aici în Bali am văzut că nu prea sunt așa mulți oameni pasionați. N-am văzut încă de când am venit niciun loc unde se prelucrează pietre în stradă. În Sumatra te împiedici de ele aproape. Persia. Peros Persia. Ya. Și asta așa îi zice în indoneziană, Peros Persia. Sunt drăguțe. Bawahnya dia kasar. Yang ini juga dari Sama Persia. Jadi dari Mesir atau dari sini? Ini dari Persia ini. Seperti ini. Seperti ini Mesir dia. Ia, alea sunt din Egipt. Restul le zice din Persia, deci tot din țări arabe. Ini Mesir. Mesir. Dan ini Egypt. Persia ya. Aha. Ini Persia seperti ini dia. Ia. Indah. Dia punya kandungan porselen. Mi-a mai dat și pandantivul sau chestia asta care teoretic s-ar pune pe lanț, care din dinte de ceva pește, dar suspectez așa prin eliminare, că tot am căutat poze, ikan sagi îi spune în indoneziană, dar n-am găsit fotografii. Cred că e de fapt ceva mamifer marin, rudă cu balenele, cu delfinii, cașaloții, ceva de genul ăla. Și din dinte de, să zicem, cașalot, sper să nu greșesc. O să mă mai documentez și dacă aflu exact ce-i acel ikan sagi, o să vă zic la un moment dat. Mi-o dat și pe ăsta. Da, am vrut să mai îmi dea și piatra respectivă cu fața omului, dar e prea mult. Am încercat să explic în indoneziană, o engleză, că
e foarte mult și mai mult ar fi apreciată piatra dacă rămâne la el decât la mine, că eu când mă întorc în țară nu port inele și pietre. Acum cât o să stau în Indonezia, s-ar putea să port de multe ori ghiulul ăsta, că e ceva normal aici, dar odată întors în România îți mici șanse să port ghiuluri de genul. Asta arată bine. O să vă arăt imediat cum se vede când e iluminată din spate piatra. Și asta și încă una. Am găsit. Deci cașalot e ăsta, pilot whale. Deci dinte de cașalot ar fi ăsta. Interesant. Indonesia. Yaman. Yaman, Indonesia. Yaman, Indonezia. Asta se vede mov pe extremități. Un mov foarte crud, asemănător cu ametistul, dar mai închis și mai cotentă, mai roșiatică. Altfel e neagră piatra. Ca și jadul negru, care e neagră așa la vedere și când pui lumina în spate e verde, verde crud. Ia. Ia o grămadă de pietre. Ia. Sip. Mai am foarte puțin până în Amed și exact ca data trecută, înainte să ajung pe ultima 100 de metri, începe ploaia. O să-mi iau pelerina și merg mai departe. Deci aia era direcția. Am făcut 2 pauze sau 3, în fine, dimineață cu Ninganu, după aia ne-am întâlnit cu Agus. Cam așa poate să decurgă o călătorie de 2-3 ore dintr-un loc în altul, în Bali, dar de fapt în orice loc a Indoneziei. Te mai oprești dacă știi pe cineva, mai bei o cafea pe malul mării, mai una alta. Mergem mai departe să nu mă prinde și mai tare ploaia. Momentan picură, dar acolo mergem. Am ajuns în Amed, de data asta o să stau la alt homestay împreună cu cei cu care am venit. Ei scăzați în camerele de acolo. Ganesha îi spune la locație, dar e destul de simpatică și foarte curată. Sper să se vadă ceva, că lumina e iarăși oarbă. Deschid aici baia. Aici e lumina mai multă. Pe malul mării, piscină, drăguț. Ca de obicei, foarte liniștit Amedul. O să mă pregătesc să intru la un pic de snorkeling, așa, fără labe de scufundări, numai cu masca. Mi-am luat cu mine, adică am luat împrumut de la amicul ăsta din Bali, o altă cameră cu carcasă, pentru că mie încă nu mi-a venit carcasă subacvatică, o carcasă pe care mi-am comandat-o din el. Și mi-a dat camera lui, deci ce imagine o să vedeți în film, în ăsta sau în următorul, o să fie filmate cu respectiva cameră. Un model cu o generație mai nouă decât asta.